Salutare, dragi prieteni! L-am alături de mine invitat pe Florin Gherheș, profesor de limba și literatura română, și alături de el vom avea o discuție foarte interesantă despre bacalaureat. În ultimii ani și eu și el am pregătit foarte mulți elevi și am încercat să găsim și anumite puncte comune între subiecte, să găsim practic anumite secrete, să numim în ghilimele, pe care vrem să vi le împărtășim. Da. Florine, care este structura subiectului pentru bacalaureat? În primul rând, bine v-am găsit, eu sunt Florin, îmi pare bine să vă cunosc. Eu am mai colaborat cu Ștefan și în trecut, mai avem niște clipuri chiar pe canalul ăsta, da, să găsesc, în care am dezbătut tot felul de teme. Practic am încercat să facem lucruri similare. Nu uita să dai un like acestui material ca să-l ajutăm pe Ștefan, un share, un subscribe și apasă și clopoțelul dacă vrei să primești notificările. Foarte important. Mulțumesc, trebuia să te ajut și eu așa cum pot. Da, vorbim despre bacalaureat, despre noua veche structură care, într-adevăr, nu s-a schimbat, nimic. Așa, Ștefan a și făcut rezolvarea noului model oficial, hai să punem ghilimelele de rigoare, apărut în 1 noiembrie 2021. Atâta s-a putut. Bun, în principiu, hai să vorbim despre cerințele pe care le găsim în structura actuală de bacalaureat, așa că pentru început spune-ne tu, Ștefane, ce avem la subiectul 1? Pe ce se bazează subiectul 1? Da, subiectul 1 se bazează pe un fragment suport non-literar, ceea ce este foarte important, pentru că avem probleme cu interpretarea, nu avem polisemantism acolo. Acum te întrerup un pic, știi, pe vremea noastră era text literar, dar asta nu e neapărat un lucru rău. Da, pe vremea noastră nu aveam de lucrat cu textul, aveam cerințe teoretice. Acum, lucru cu textul, subiectul 1A, toate răspunsurile se află în text. Da, de la asta e foarte bine, practic nu trebuie să înveți nimic pentru subiectul 1. Nu, trebuie doar să te antrenezi, da, și trebuie doar să știi cum să răspunzi, adică cum să abordezi subiectul respectiv. Formularea e foarte importantă. De asta o mențiune. Dacă vrei să urmărești pas cu pas felul în care pot fi rezolvate aceste exerciții în ghidul pentru bacalaureat, noi am făcut deja asta pentru tine. Practic, Ștefan, până acolo subiectul 1 chiar a fost munca ta, el urmărește fiecare exercițiu în parte și îți dă propuneri de rezolvare. Da, există într-adevăr un alt ritm, fiecare cerință e cumva șablonară și am urmărit tot ceea ce s-a dat în ultimii ani pentru a descoperi acel algoritm. 2018-2019, 2018 s-a schimbat structura, apoi 2019-2020, toate testele de antrenament sunt 32, dacă nu mă înșel, în total 20 cu 12, 20 în 2020, 12 în 2021, plus simulări, plus modele oficiale, undeva la 50 de... Și le găsiți și pe eromana.ro, iar cele de anul trecut le veți găsi și pe voxvalahorum.ro, așa că... Și am luat fiecare cerință în parte pentru subiectul 1, da, și am explicat, am dat modele, repere, șabloane și linkul din descriere puteți achiziționa acest. Deci, în principiu, poți să te pregătești pentru subiectul 1, subiectul 2 și chiar pentru subiectul 3 folosind acest instrument, la care lucrăm deja de câțiva ani de zile, da, și cu care avem deja rezultate foarte bune. Avem și niște feedback-uri foarte, foarte faine pe care le-am și postat. Câteva aspecte importante pentru subiectul 1A, la 3, de exemplu, trebuie neapărat citat din text, da? 1, 2, 4, 5 nu trebuie citat din text neapărat. Acum, cerințele nu sunt complicate, găsiți rezolvarea pe canal. S-ar putea să existe mai multe probleme la 1B, unde trebuie să redactăm un text argumentativ. Și aici aș vrea să-l rog pe Florin să ne spună câte ceva despre ce înseamnă argumenta, cum trebuie să urmărim, care sunt pașii, dacă putem să rezolvăm. Desigur, modele găsiți pe ghid. Așa. Textul argumentativ este un text prototipic, este un text specific care urmărește o anume structură și care se caracterizează mai ales prin niște conectori specifici. Un text argumentativ, ca să fie considerat corect, trebuie neapărat să aibă minimum două argumente care să fie într-o direcție, adică nu poți să am un argument pro și un argument contra, ori merg pe pro, ori merg pe contra, dar nu pot să le combin între ele pentru că practic
îmi contrazic propriul punct de vedere. Așa. Începem cu teza, adică o afirmație cu sens general pe tematica dată, pe urmă ipoteza, adică eu cred că, eu consider că, în opinia mea, din punctul meu de vedere, după care cele două argumente identificabile prin conectorii specifici, un prim argument sau o primă idee relevantă, un al doilea argument, o altă idee și așa mai departe, iar în final obligatoriu o concluzie. Trebuie să avem o concluzie și aici avem conectori. Având în vedere cele mai sus menționate, putem susține că, sau în concluzie, în consecință, putem opina, nu? Da, corect. Putem conclude. Corect. Asta. În sfârșit, nu este complicat nici acest text argumentativ. Important este ca unul dintre argumente să valorifice textul de suport, pentru că este precizat acest lucru. Și atenție și la limitele de spațiu menționate în cerință, să ne încadrăm acolo. Putem să depășim cu puțin, dar nu cu foarte mult, dar neapărat să atingem acel minimum necesar pentru a primi punctajul de redactare, că până la urmă e important și acela. Ok, bun, cam asta ar fi subiectul 1. Subiectul al doilea, cu ce se mănâncă? Subiectul al doilea se mănâncă cu un pic de literatură. Au, ce exegeză, ce drăguț. De Durvianu acolo. Exegeză, să nu exagerăm. Așa. Da, subiectul al doilea are la bază redactă aceasta un text literar. Da? În sfârșit, în sfârșit. Poate fi epic, liric, dramatic. Și există 3-4 cerințe de bază pe care le-am identificat. Cam pe astea le găsim. Textele de antrenament. Pentru textul epic, pentru genul epic, cum e acum la liceu, pentru că da, e analogia veche. Așa. Pentru genul epic, perspectiva narrativă. Da? Perspectiva presupune unghiul din care naratorul relatează evenimentele. Da? Care este perspectiva narrativă? Poate fi subiectivă, când naratorul este personal și relatează la persoana întâi, filtrează evenimentele prin propria lui conștiință, și poate fi narator obiectiv, când relatează la persoana a treia, da, știe tot despre personaje, poate să facă tot, este peste tot. Și mai avem și acel narator martor, mult mai rar întâlnit, da, când niciodată, practic naratorul nu știe foarte multe despre ce se întâmplă, ci află prin intermediul celorlalte personaje, dar e un caz mai izolat. Da, apoi pentru genul liric, relația dintre ideea poetică și mijloacele artistice. Ideea asta cred că e cea mai complicată, să zic așa. Ideea poetică reprezintă mesajul transmis de text, mijlocul artistic partea de arhitectură, putem spune, ceea ce folosește poetul pentru expresivitate. Da, pentru a contura tema respectivă. Figuri de stil, imagini artistice, tot felul de tehnici, mai ales dacă suntem într-o poezie modernă. Simboluri, motive literare, leitmotive, sinestezii, da, bine să la un text simbolism. E bine să identificăm tema. Așa, și pe baza temei și a mesajului să dezvoltăm și să explicăm felul în care se propagă mesajul prin intermediul acestor mijloace de expresivitate. Nu e foarte complicat, trebuie doar să identifici corect tema și deja practic ai făcut jumătate de cerință. Acum sigur că se punctează foarte mult și limbajul de specialitate. Este importantă terminologia aceasta literară, specifică. Nu pot să spun poezia e frumoasă, mie unul mi-a plăcut, punct. Da, nu merge, adică e clasa 12 totuși. Așa, și mai avem și textul dramatic, unde avem didascalii, indicații scenice, rolul lor. Da, ele sunt specifice textului dramatic, când spunem text dramatic, spunem sau gen dramatic, așa, să fim în asentimentul ambelor generații. Gen dramatic, dacă se vor uita peste 4 ani, ei, vezi, și atunci e bine să fim. Da. Nu le mai numim genuri, le numim da, texte. Peste 4 ani vom fi celebri la Miami și nu o să mai facem clipuri, să uita la astea vechi. Corect, dar poate facem din Miami. România, da. Bun, se trece. E cam cald la România. N-avem nici semnal pe acces. În fine, hai să nu intrăm în detalii. Deci, indicațiile scenice ne furnizează tot felul de informații. Și pot să aibă rolul de a furniza informații despre recuzită, despre costume, despre decor, despre mișcarea personajelor, joc scenic, caracterizarea personajelor, portret fizic, portret moral, etică. Cum le identificăm? Unde sunt în text? Cum arată? Sunt chestiile alea scrise între paranteze. Sau în italic. Sau
sau și în paranteze și în Italia, da? Avem și didascalii interne și externe. Noi o să lucrăm mai mult cu cele interne. Cele interne urmează după replici, cele externe sunt la început și practic nu influențează direct interacțiunea dintre personaje. Jocul scenic, până la urmă asta e ideea. Deci asta e una dintre cele mai simple cerințe cu putință, pentru că fiecare fragmentat are cel puțin două didascalii care să arate lucruri diferite. Bun, și subiectul 3, despre care am tot vorbit și despre care nu știu dacă are rost în clipul ăsta să mai vorbim, pentru că avem sute de materiale despre asta deja. Da, și ghidul pentru bacalaureat, găsiți toate eseuri, toate cele trei tipuri de eseuri, caracterizarea personajului, relația dintre două personaje și particularitățile de construcție a operei și chiar și referințe critice acolo unde ai nevoie pentru un eseu. Da, e foarte bun. Complet unde ai accesat toată materia. Da, avem eseuri despre relația dintre personaje pentru toate operele, da? Unde se poate? Eseu care, da, evident, operele care au personaje pentru... Nu poți relație la testament. Da, nu poți relație la testament, dar Luceafărul, de exemplu, ar merge așa, dacă stau să mă gândesc mai bine, că acolo avem o simbioză a genurilor și atunci... Cătălina cu Cătălin. Între Riga și Lapona. Exact. Am putea, pentru că avem un fir epic. Am putea, dar... Teoretic, dar nu discutăm așa ceva. În sfârșit, aveți aceste modeluri de eseu și acolo e foarte importantă structura, cerința și atenție, cititul cerinței, pentru că text interbelic înseamnă între 1918 și 1939. Numărul meții și degeaba faceți petiție că nu se va întâmpla. Trecem peste, depășim acest moment, nu? A, da, a fost de sună anul 2006. Ce-ar fi să băgăm pe Lăpușnean un interbellic? Asta e proiectul. Facem o petiție. Votați! Da, hai lăsați în comentarii dacă vreți să apară și Lăpușnean în perioada interbellică. Nu? De ce nu? Că... Dar mie nu-mi place că nu Mondial a apărut în 1914. Da, de ce să nu-l mutăm? Dar nu-i mișit. Bă, 2 plus 2 să fie 5. Petiție! Hai să facem petiție. Bine, dragilor, ăsta a fost clipul de astăzi. Vă mulțumim pentru timpul petrecut pe canalul acesta, care încearcă din răsputeri să vă ajute să vă luați o notă cât mai mare la examen. Ștefan o să înceapă și o serie de live-uri în vară, nu? Vară. În primăvară. În mai. Mai e primăvară, nu e vară. Hai să vă facem o petiție să mutăm mai în vară, pentru că e cald în mai. Iunie, acum să vedem că naște la școală, muncim de din greu. Cine știe ce mai schimbă Câmpeanu până atunci? Da, probabil că se mai schimbă lucrurile, poate, da. În august o să mergem la școală. Da, nu se știe niciodată. În fine, nu uitați să dai un like, un share, subscribe acestui și canal. Și să intri pe lecții video Vox Valahorum, canalul lui Florin. Linkul va fi în descriere, se va pune și acolo. Așa, dacă vreți să vă bombardăm din toate direcțiile cu materiale, noi încercăm să ne ținem cât mai bine de treabă. Până data viitoare, noi vă salutăm, numai bine! Vrei să iei o notă mare la BAC? Vrei să scapi de tot stresul? Majoritatea colegilor îți oferă date despre autor, despre operă și eventual un eseu despre particularitățile de construcție ale textului. Ce-ai zice dacă ai primit toate eseurile? Particularități de construcție ale operei, particularități de construcție a personajului și relația dintre două personaje. Și asta doar în ceea ce privește subiectul 3. Să nu uităm de subiectul 1 și 2. Doar rezolvând subiectul 1 și 2, ai deja nota 7. Ghidul pentru bacalaureat oferit de Vox Valahorum este un produs complet. Toate eseurile de care ai nevoie. Și explicații pentru subiectul 1 și al doilea. Materiale video exclusive pe care nu le vei găsi pe alte platforme. Profesori cu experiență în predare și rezultate. Teste grilă de tip quiz pentru toate cerințele de la BAC. Bonus, testele de antrenament rezolvate și explicate. Am avut live-uri cu sute de elevi și am ajutat multe generații să treacă peste examenul maturității. Și da, produsul îl plătește o singură dată și este valabil până după BAC. Poți accesa ghidul pentru bacalaureat de pe orice dispozitiv care are conexiune la internet. Te aștept pe voxvalahorum.ro.